Din nou în direct la Sănătate cu Prioritate, în platou, alături de mine a revenit dr. Călin Popa, medic primar chirurgie cardiovasculară, șef de secție chirurgie vasculară în clinica din spitalul unde își desfășoară activitatea și mă bucur foarte mult să vă revăd. Bine ați revenit! Bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație. Vorbim despre chirurgia vasculară și sunt curioasă care sunt cele mai frecvente afecțiuni vasculare care necesită operație. De departe, cea mai frecventă este arteriopatia obliterantă sau boala arterială a membrelor. Ea se localizează mai frecvent la membrele inferioare și apare îndeosebi după a 6-a decadă de viață din cauza unor factori de risc care nu mă îndoiesc o să-i amintim. Sunt anumite simptome. Înțeleg că patologia asta vasculară e destul de silențioasă la început când problemele încep, dar noi nu știm că ele există. Da, boala începe cu o depunere de grăsimi pe peretele intern al vaselor de sânge. Membrana internă, endoteliul vascular, este infiltrat de aceste grăsimi. Leziunile respective în agravare se calcifică, prin depuneri succesive, încep să obstrucționeze din ce în ce mai mult lumenul vasului, până la a-l obstrucționa de tot, până la a stupa. Simptomele care rezultă de aici sunt diverse în funcție de gradul obstrucției vasculare, deci de stadiul bolii, mergând de la simple parestezii distale, furnicături, amorțeli ale degetelor, ale plantei, ale labei piciorului, până la dureri de repaus, trecând printr-o perioadă cel mai frecvent întâlnită la bolnavii care ni se adresează, de claudicație intermitentă, se numește, adică dureri care apar la nivelul moletului gambei, în musculatura posterioară a gambei, în timpul mersului, la distanțe variabile în funcție de gravitatea, de stadiul obstrucției vasculare, care determină oprirea din mers a bolnavului din cauza acestor crampe la distanțe variabile între 500 de metri, 50 de metri, cum am spus, cu cât distanța de mers între două crize de durere este mai mică, cu atât afecțiunea este mai pregnantă, mai evoluată. Și înseamnă că pacientul e tot mai aproape de chirurgie. E tot mai aproape de chirurgie, dar ca să fie tot mai aproape de chirurgie, adică de rezolvarea problemei vasculare, el trebuie să ajungă la doctor. Și cum facem să ajungem la doctor mai repede? Cel mai bine ar fi ca după 40-50 de ani, periodic, să ne adresăm medicului de familie care să ne facă un panel de investigații de laborator, poate chiar ceva mai avansate, de Doppler vascular. Sunt mulți doctori de familie care știu tehnica și pot să aprecieze Doppler care este starea arterelor, dar cel mai important este să primească sfaturi legate de schimbarea modului de viață, pentru că atunci când am ajuns în situația de a avea aceste furnicături, amorțeli, claudicații, boala este deja prezentă și atunci, ca să preîntâmpinăm evoluția spre agravarea bolii, trebuie să ne schimbăm stilul de viață. Trebuie să influențăm factorii care au dus la apariția bolii. Haideți să enumerăm acești factori, ca să ne gândim că pornim de la sănătate și să luăm așa cu factorii aceștia, să avem grijă de ei, ca să nu încercăm să prevenim gravitatea gravității, ci să nu ajungem. Da. În primul rând, ar trebui să ne gândim că să ne facem program pentru ieșit în aer liber.
un program de mișcare. Mersul pe jos este foarte bun. Nu trebuie să alergăm, nu trebuie să ne cățărăm pe munte, dar dacă facem între 5 și 10.000 de pași pe zi, e foarte bine. Să ne schimbăm stilul de alimentație dacă el e deficitar, doctorul ne va spune, dar și organismul nostru ne va spune, pentru că ne simțim mult mai bine dacă mâncăm o salată decât dacă mâncăm 1 kilogram de mici. Deci, sfaturi referitoare la dietă sunt al doilea punct. După aceea, lăsatul de fumat, abandonarea fumatului, care e extrem de nociv, în special pentru această boală, pentru această determinare periferică a bolii arteriale. Diabetul. Sunt foarte mulți oameni care după a 5-a decadă de viață se aleg cu un diabet de tip 2, care rezultă tot dintr-un defect de alimentație. Reglând diabetul pe partea cu dietă și pe partea cu tratament medical, avem toate șansele, eliminând acești factori de risc, să prelungim evoluția bolii și chiar să evităm intervențiile medicale majore. Și mâncarea ne îmbolnăvește, tot mâncarea ne salvează, dar trebuie să știm ce să punem în farfurie. Cum arată chirurgia vasculară astăzi? Arată foarte complex. La începuturile ei se adresa strict leziunilor vasculare, se abordau chirurgical, se făceau bypass-uri, se făceau curățări ale arterei pe dinăuntru, tehnici care, multe din ele au rămas valabile până în ziua de astăzi, dar tot mai pregnant în practica medicală intervin tehnicile endovasculare, adică proceduri minim-invazive sau neinvazive care sunt în stare să restabilească fluxul într-o arteră obstruată sau stenozată cu ajutorul unor baloane care redau arterei calibru normal sau prin montarea unor stenturi sau stent grafturi, unor stenturi care sunt acoperite de un material care imită artera. Între aceste două s-a dezvoltat o a treia tehnică care este hibridă. Dacă un bolnav are o afectare care presupune o intervenție chirurgicală majoră, putem în anumite situații să schimbăm acest lucru practicându-i bolnavului o intervenție chirurgicală minoră în endovasculară, respectiv nu minoră, că e tot majoră, dar e mai ușor de suportat de către bolnav, combinată cu o tehnică chirurgicală care nu e așa de agresivă ca și tehnica clasică de reparare a... Adică nu presupune o anestezie presupune totală? o anestezie, dar nu un abord. Ca să vă dau un exemplu, avem o obstrucție vasculară importantă la nivelul unei artere iliace, unei artere rezultată din artera principală, din artera aortă. Ca să evităm și o stenoză a arterei iliace pe partea cealaltă. Aorta se bifurcă în două artere care se distribuie picioarelor. Una este complet astupată, nu se pot practica tehnici endovasculare, iar cealaltă este stenozată. Îi se pot aplica tehnici endovasculare de dilatare cu balona sau montarea unui stent local. Ca să evităm o intervenție majoră cu deschiderea abdomenului și cu montarea unei proteze la nivelul aortei bifurcată până la nivelul rădăcinii picioarelor, rădăcinii membrelor inferioare, putem să practicăm o intervenție numită bypass femurofemural, să punem o proteză vasculară care leagă cele două femurale, bineînțeles pe dinăuntru, da? Printr-un abord la rădăcina membrelor și pe partea unde există o arteră iliacă cu stenoză îi facem o
angioplastie, o divulsie arterială cu balonaj. Și atunci artera care a fost stentată sau divulsionată cu acest balonaj, presupunem că are un flux suficient ca să alimenteze și membrul respectiv și membrul celălalt prin intermediul acestui bypass femurofemural. În felul ăsta, bolnavul scapă de o intervenție chirurgicală majoră. Asta e complicat. Ați explicat foarte bine. Acum Sper că s-a înțeles. S-a înțeles foarte bine. Adică foarte mult, chiar și chirurgia aceasta neinvazivă, non-invazivă, până la cea minim-invazivă și poate chiar clasică la un moment dat, sunt multe variante în care, chiar și în situații grave, pacientul poate fi operat. Sigur că da. Mai mult ne preocupă neagresiv. din ce în ce mai mult agresivitatea cât mai mică a gestului chirurgical. De aici a decurs o dezvoltare foarte importantă a tehnicilor, a tehnologiei care ne pune la dispoziție materiale pentru practicarea unor tehnici endovasculare sau combinate, care păzesc bolnavul de aceste aborduri complicate. Nici viața medicului nu e atât de liniștită, pentru că trebuie să se updateze foarte mult, Asta e să una. exerseze. Trebuie să colaboreze, fapt care e foarte important, pentru că bolnavul în cazurile astea nu aparține unui doctor, ci aparține unei echipe. Există un medic radiolog, un medic cardiolog, un medic chirurg, care se sfătuiesc, un medic anestezist, foarte important în economia echipei, pentru că de multe ori bolnavii care sunt purtători ai unei arteriopatii obliterante au și alte determinări vasculare la inimă, la carotide, au, știu eu, o încărcătură patologică mare, cancer pot să aibă. Sunt mulți bolnavi de felul ăsta care nu pot să suporte chirurgical sau anestezic o intervenție majoră. Și atunci ne adaptăm metodele de a salva acest bolnav, de a trata acest bolnav, în funcție de această încărcătură patologică, căutând cea mai bună metodă ca să-l traumatizăm cât mai puțin. Dacă apelează totuși la chirurgia vasculară, înseamnă că situația este complicată. Și atunci vă întreb, dacă operația este un succes, care este prognosticul acestui pacient? Ce puteți să spuneți despre menținerea rezultatului bun al intervenției și cât durează până, nu știu, la urmă, eventuală recidivă? Bun, e foarte complicată întrebarea. O intervenție chirurgicală practicată corect, cu indicație corectă, teoretic ar avea o rată de succes foarte mare, cu o patență în timp a grafturilor, a ce punem noi acolo, care vor funcționa pe o perioadă relativ lungă de timp. Dar ca să existe această situație, bolnavul trebuie să urmeze un anumit tratament, trebuie să schimbe complet regimul de viață, trebuie să facă controale periodice la doctor. Ca orice montaj, că este stent sau că e un bypass, acesta poate să se strice și poate să se strice din mai multe cauze. Arteriopatia poate să evolueze obstrând o arteră înainte de intervenție, de bypass și atunci clar nu va mai circula sânge prin bypass, acesta nu va mai funcționa, se va tromboza, vom ajunge în aceea situație de la care am plecat sau chiar mai gravă. Aceea situație se poate întâmpla distal de locul unde noi ne-am plasat cu bypass-ul, realizându-se astfel un baraj în calea curgerii sângelui. Bypass-ul nu descarcă bine distal și atunci sângele va circula cu greu prin bypass și acesta se va tromboza.
Sunt multe situații, inclusiv faptul că organismul depune la nivelul anastomozelor, la nivelul grafturilor, depune substanțe care pot să limiteze fluxul de sânge. Se numește hipertrofie intimală. Sunt multe situații și e foarte divers timpul de patență a unui graft în funcție de reactivitatea organismului, de evoluția arteriopatiei generale. Și de complianța pacientului, care trebuie să înțeleagă anumite reguli pe care trebuie să le urmeze post-operator. Desigur. Pentru mult timp. Pentru că timpul nostru fuge extraordinar de repede. Aș vrea la final să oferiți cel puțin 3 sfaturi, într-un minut dacă se poate, pentru pacienții care au probleme acestea vasculare, se știu cu anumite probleme, au anumite simptome, ce ar trebui să țină în minte în mod principal? În primul rând, ar trebui să știe că modul de viață, de hrană, influențează extrem de mult sănătatea organismului. Și atunci, dacă ducem o viață dezechilibrată, cu hrană improprie, va trebui să ne schimbăm stilul de viață, să abandonăm fumatul, să ne tratăm diabetul. Asta e un lucru foarte important. Al doilea, dacă avem simptomatologie, e foarte important să meargă la doctor, pentru că e una să tratezi un arteriopat, un purtător al unei arteriopatii, când are o claudicație intermitentă la, 50 de metri, și alta e să tratezi un arteriopat în situația în care are leziuni trofice, pentru că ultimul stadiu de evoluție al arteriopatiei este atunci când apar leziuni trofice, bube distale, din cauza insuficienței de alimentare cu sânge. Celulele, țesuturile suferă și suferă în așa hal încât apar spontan necroze, suprainfecții la nivelul acestor necroze, care necesită de foarte multe ori amputații, mai mult sau mai puțin extinse. Deci asta Sper să nu ajungă nimeni aici. Da, dar să știți, sunt foarte mulți pacienți care ajung în acest stadiu la noi. Sunt foarte mulți. Acest stadiu ar trebui cumva evitat pe cât posibil. Și asta înseamnă vizita la medicul specialist cât mai din timp. Cât mai din timp. Mulțumesc sigur că ne-ați vizitat dumneavoastră prima dată și asta e un lucru bun, că ne-ați spus, ne-ați informat și apreciez foarte mult efortul din această seară. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc și eu! Doamnelor, domnilor, cu noi a fost dr. Călin Popa, medic primar chirurgie cardiovasculară.